Bine v-am găsit la Horoscopul Banilor, aici, pe canalul de YouTube Playtech Știri. Sunt Remus Ionescu și în această ediție tratez capitolul financiar pentru fiecare dintre zodii în săptămâna 29 iulie 4 august. Ca să fiți la curent cu horoscopul nostru, vă invit să apăsați butonul de abonare la canalul de YouTube Playtech Știri, să activați notificările și, bineînțeles, dacă doriți, să lăsați un comentariu, un like, întrebări, bineînțeles. Cum spuneam, tratez în această ediție aspectele, pozițiile și aspectele planetare din săptămâna 29 iulie 4 august. O săptămână oarecum liniștită, în sensul că în afară de lună nicio altă planetă nu schimbă teritoriul zodiei pe care se află. Asta înseamnă că este un soi de continuitate față de săptămâna anterioară, dar și niște pregătiri. Ne pregătim să tragem niște concluzii. Sunt totuși niște aspecte pe care le face luna. În ziua de marți are loc o conjuncție lună-marte, apoi miercuri 31, conjuncție lună-jupiter și duminică, la sfârșitul săptămânii, conjuncție lună-soare. Adică va fi momentul de lună nouă în semnul leului. Cum spuneam, deși nu schimbă zodiile, totuși este bine să știm, pentru că în acest caz, da, ea, luna, este cea care ne arată, ne schimbă starea de spirit sau aduce niște evenimente, este bine totuși să știm cam ce poate să ne aducă fiecare dintre zile pentru fiecare dintre zodii. Să începem așadar cu semnul berbecului. Chiar la început de săptămână, luna în casa a doua, în semnul banilor, pot veni niște bani. Oricum, este acolo un du-te vino la capitolul financiar, foarte bine pot încasa niște bani pentru activitate prestată spre sfârșitul săptămânii anterioare. Pur și simplu, da, să vină niște bani de cine știe când. Foarte bine, poate să fie și un ajutor, un sprijin financiar din partea cuiva din familie. Evident, totul ține de vârstă și de relația cu ei. Interesant totuși pentru nativii zodiei berbec faptul că practic este o perioadă, începutul unei perioade destul de importante. Da, de curând Marte a intrat în semnul Gemilor, se îndreaptă spre Jupiter. Marți, miercuri sunt niște zile așa deosebite pentru ei, pentru berbeci, în sensul că mai devreme spuneam despre lună, că trece prin dreptul lui Marte, dreptul lui Jupiter. Asta înseamnă că ei, berbecii, în aceste zile, marți, miercuri, mai ales gânduri legate de niște studii, cursuri pe care să le facă. Foarte bine pot fi cercetări individuale, să citească, să studieze, vor să afle, vor să fie mai bine pregătiți. Pe de altă parte, la fel de practic, o fi nevoie să se deplaseze. Sunt solicitări destule pentru ei în această perioadă și din acest punct de vedere, da, putem spune că vor fi cumva contra cronometru în acele zile. Cine știe, fie sunt urgențe, fie sunt destule solicitări pentru ei, trebuie să plece dintr-o parte într-alta. Asta înseamnă, bineînțeles, că trebuie să-și pregătească, evident, autovehiculul sau mijlocul de deplasare. Pe de altă parte, să aibă la îndemână tot ceea ce au nevoie pentru intervenția, pentru ceea ce se deplasează acolo, să aibă, evident, actele, documentele necesare activității, în rest, lucruri bune. De asemenea, perioadă grozavă pentru ei cu Soarele și cu Venus în semnul leului. Asta înseamnă că sunt destul de flexibili, sunt destul de, i-am putea spune, perseverenți, fără să fie vreo răutate, fără să fie vreo, să li se pară ceva greu, sunt dispuși la efort, dar în această perioadă, pentru că bună stare interioară, vor să se pună în valoare,
cei mai tineri, dorință de afirmare, dar în interior există acel foc, dorință de afirmare. E o stare grozavă, importantă, utilă, da? Când vor să mă convingă pe cineva, să obțină încredere, atenție, foarte bine. Este și o chestiune de noroc, evident, pentru cei care participă, știu eu, la concursuri, în treceri. Nu întotdeauna câștigă cel mai bun. Bineînțeles, trebuie să există și o componentă de noroc, există și o componentă de simpatie. E, în această perioadă, deci pentru cei care participă foarte bine la concursuri de interpretare sau cine știe, evident cu niște produse, cu servicii, își îndreaptă lumea atenția asupra lor. Spuneam în ansamblu că este o perioadă destul de importantă pentru ei, pentru că această conjuncție Marte-Jupiter, Marte guvernatorul lor, bineînțeles, și Jupiter în casa a treia, le poate îndrepta atenția spre un domeniu de studiu, ceva de un domeniu de activitate. Ideea este că pe termen ceva de mai lung pot deveni totuși bine, foarte bine pregătiți acolo și tocmai de aceea vor avea de câștigat fiind consultați, chemați, solicitați. Pentru nativii zodiei Taur, în această săptămână, putem spune început bun, luni și marți, foarte bine pot fi niște bani. Fie sunt direct bani, fie o invitație, chemare, solicitare, propunere, ofertă, deci ceva care se poate transforma în bani, bineînțeles, imediat la momentul prestației. Important este că sunt acum căutați foarte bine pentru cei care au legătură cu clienți, cu oameni, își pot aduce aminte, se gândesc la ei, sunt primii, sunt favoriți, sunt primii căutați, sunt primii solicitați, spuneam de ziua de luni, chiar și cea de marți. Marți și miercuri, aici este o perioadă cumva delicată. În ce sens delicată? Marte a intrat de curând în semnul gemilor, casa a doua pentru Tauri, asta înseamnă în principiu cheltuieli, doar că evident contează natura acestor cheltuieli. Pentru unii poate fi o perioadă cu investiții, investiții destul de serioase. Marte este acolo alături de Jupiter, stă în semnul gemilor pentru mai bine de o lună, destul de curând, cam peste vreo două săptămâni, Marte îl mai întâlni pe Jupiter. Asta înseamnă că ei, nativii Taur, se gândesc, cum spuneam, la o investiție, o cheltuială mai serioasă. Sigur, pentru planurile lor pe termen mediu și poate ceva mai lung. Majoritatea cheltuielilor totuși de remarcat în această perioadă se duc spre casă, spre locuință, spre gospodărie. Sigur, unii vor să facă schimbări, îmbunătățiri, reparații, dacă este cazul, bineînțeles, aspectul cade pe înfrumusețare, pe confort, pentru că în casa a patra locuință există Venus și Soarele și atunci, dat fiind faptul că există, cum spuneam mai devreme, tentația, dorința de a face niște investiții, cheltuieli, toate acestea se pot duce spre casă. Pe de altă parte, da, foarte, foarte important, poate că este nevoie, da, să-i ajute dacă au părinți mai în vârstă, dacă au bunici mai în vârstă, fac niște cheltuieli pentru aceștia. A venit timpul, da, bineînțeles, să dea înapoi ceea ce au primit și ei de mult, cândva, în copilărie, în tinerețe. Cum spuneam, în ansamblu, o perioadă în care nu lipsesc, ba chiar abundă, am putea spune, cheltuielile, dar există și niște aspecte bune. Cu Jupiter, care guvernează casa 8-a, foarte bine și pot recupera niște bani. Dacă este nevoie, evident, încearcă să facă demersuri, presiuni, tot ceea ce trebuie totuși ca să intre în posesia unor sume sau bani care li se cuvin. Din acest punct de vedere, marți și miercuri, poate că se gândesc ei, evident, privind lucrurile mai larg, se gândesc la investiții, cheltuieli pe care le au în vedere și sigur că nu vor să stingherească, să pună la bătaie toți banii, tocmai de aceea sunt cumva forțați, tentați să se gândească exact la banii pe care i-au de recuperat și se gândesc să facă demersuri, să-i contacteze pe datornici, bineînțeles.
pentru nativii zodiei Gemeni. Marte și Jupiter în semnul lor, putem să facem o mențiune foarte importantă. Marte, Jupiter, Saturn sunt planetele exterioare, depărtate, cele care dau totuși, să-i spunem, tendința pe termen ceva mai lung. Vedem că acestea se află în această perioadă, aceste planete, Marte, Jupiter, Saturn, se află în această perioadă pe teritoriul zodiilor duble, adică Gemeni, Fecioară, Săgetător și Pești. Cu siguranță, în decurs de o lună, să spunem, ei, aceste zodii, sunt cei mai predispuși la niște schimbări destul de importante. La nivel, să spunem, personal, relațional, foarte bine pot fi legate și de o activitate profesională, de loc de muncă. Oricum, vom vedea că ei sunt cei mai activi în această perioadă sau lor li se întâmplă în sensul că din exterior primesc oferte, apar cumva niște presiuni, ceva care îi fac să acționeze, să reacționeze, dar oricât schimbările vor fi la ordinea zilei pentru ei. Deci, revenind acum la zodia Gemenilor, Marte și Jupiter în semnul lor, pe de o parte, mare ambiție, dorință de schimbare, dorință de progres, parcă nu mai sunt mulțumiți cu jumătăți de măsură, nu mai au răbdare, vor să pună în aplicare planuri la care, cine știe, poate că s-au gândit de la a doua jumătate a lunii iunie până la prima jumătate a lunii iulie, să spunem o lună întreagă. Ori fi făcut niște încercări, ori fi făcut așa cumva niște estimări, ori fi avut și niște temeri cu gândul că nu e momentul, nu se poate, nu e bine, au stat cumva pe gânduri, câtă vreme le-a stat și Marte în casa a 12-a, dar acum, în această perioadă, socotesc că nu mai este timp de pierdut. Deci, cum spuneam, iau inițiativa, trec la treabă, vor să realizeze multe pe cont propriu. Apoi, dacă este cazul, dacă nu sunt mulțumiți de locul de muncă, de cum se desfășoară lucrurile acolo, cum se desfășoară treburile, dacă s-au produs ele, dacă au evoluat așa cum s-a vorbit încă de la începuturi. Deci, revenind, dacă nu sunt mulțumiți, da, sunt hotărâți să facă ceva, ori să spună, dacă nu se realizează ceea ce am vorbit la început, nu știu ce, nu mai am răbdare, dau un termen, sunt dispus să dea un termen, sau poate chiar pur și simplu se hotărăsc să dea curs unei alte propuneri, cine știe când vor fi trimis, unde vor fi trimis, ori fi dat niște semne că își doresc o schimbare. Din acest punct de vedere, zilele de marți și miercuri sunt destul de interesante pentru ei, pentru că foarte posibil să apară un eveniment, ceva care, vorba aceea, picătura care umple paharul, sau, foarte bine, poate fi și ideea, soluția salvatoare, ceva care îi forțează sau îi determină, da, să fac acea schimbare la care se gândesc de ceva vreme. În ansamblu, ei sunt într-o perioadă bună, foarte bună, da, până spre sfârșitul lunii mai a anului viitor. Jupiter este, din acest punct de vedere, o influență favorabilă. Acum, sigur, e interesant de menționat că poate Marte nu e cea mai bună influență, în sensul că îi poate face să se grăbească, să fie prea autoritar, prea să-și dorească să impună niște lucruri. Important este să nu renunțe totuși la prevedere, la înțelepciune, la echilibru, să nu taie niște punți, să nu exagereze cu dorințele, cu ambițiile lor. La nivel foarte practic, marți și miercuri, niște zile interesante, pot primi ei foarte bine, da, pe de parte niște bani. De ce spun de bani? Foarte posibil să se realizeze o tranzacție sau, din ceea ce vorbesc ei acolo, partea cealaltă să-și dea seama că nu mai poate amâna o plată. Deci, cum spuneam, marți și miercuri sunt niște zile de bani, din acest punct de vedere, foarte posibil să apară și o propunere exact aceea la care
sperau, visau și nu vor sta prea mult pe gânduri. Dar, cum spuneam, în această perioadă, variantele, soluțiile, alegerile cumva bruște, bazate doar pe ambiție, doar pe încăpățânare, bineînțeles că se pot dovedi într-un timp relativ scurt a nu fi fost cele mai bune. Deci bine este să nu renunțe la prudență și înțelepciune. Pentru nativii zodiei RAC, perioadă oarecum mai delicată. Marte și Jupiter pentru ei sunt în casa a 12-a. Și poate că la nivel interior, sufletesc, fizic, nu sunt în cea mai bună formă. Sigur, în exterior lucrurile pot merge relativ bine, adică luni, marți să vină niște, să li se facă o plată, să primească un plus, un semn de apreciere, un semn de respect, să fie un plus, cum, așa cum știe românul, să arate recunoscător pentru o activitate pe care cineva, sigur, i-a prestat-o cu bune rezultate. Din acest punct de vedere, da, racii traversează o perioadă bună. Deci, sunt apreciați la justa valoare, vin banii pe care și doresc, banii pe care îi estimează, sunt căutați, sunt solicitați. Soarele și Venus sunt la ei în casa a doua, cum necum, fac bani. V-am spus că poate că banii, da, bineînțeles, nu e tot ceea ce interesează pe ei. Foarte posibil unii încerc să se gândească la odihnă, la refacere, la liniște, la relaxare, să spună, sigur, mi-au ajuns sau a sosit și timpul să mă îngrijesc de mine. Spre sfârșitul săptămânii, lucruri interesante, un telefon, o propunere, o invitație, eventual să se întâlnească în săptămâna care urmează pentru o discuție. Revenim ca sinteză la nivel financiar, perioadă destul de bună pentru ei, pentru nativii RAC. Pentru lei, ei cu siguranță traversează una dintre cele mai bune perioade din acest an. Pe de o parte Soarele și Venus, Soarele guvernatorul lor este în semnul lor, pe de altă parte Marte și Jupiter în casa 11-a, în general în ansamblu influențe favorabile, în sensul că cu toții viață, bineînțeles, avem nevoie de noroc. Ei nativii leu par să beneficieze din plin în această perioadă de noroc. Noroc însemnând, evident, ajutor de la prieteni, niște informații la momentul potrivit, oportun, un imbolt, dacă este cazul, hai, domnule, nu mai aștepta, că acesta este momentul, hai, du-te, vorbește, încearcă, depune-ți actele, abordează-l pe respectivul, deci noroc poate fi foarte bine și sub forma aceasta de imbolt de la colegi cunoscuți. Putem vedea aici la ziua de luni foarte bine, poate fi o discuție, o întâlnire, poate fi un scurt schimb de vorbe cu cineva, cu un șef, cu un client, cu un client cu care se știe de multă vreme, bineînțeles, care pe moment poate că nu are urmări, dar cu siguranță respectivul, cel cu care mă discută nativul leu, rămâne cu o idee, cu o impresie și, cu siguranță, într-una dintre zilele care urmează, vor avea și o propunere de făcut lui, nativului leu. Din acest punct de vedere, da, se pot aștepta la lucruri bune. Lucruri bune care vin spre ei. Nu sunt ei neapărat cei care caută aceste lucruri bune, pur și simplu starea lor de spirit, felul în care se prezintă cu ceilalți, îi stimulează cumva pe cei cu care vine în contact să le facă o propunere, să le dea o mână de ajutor. Iată că într-adevăr o perioadă bună, norocoasă. Marți, miercuri, foarte bine, pot veni niște bani mai mulți decât se așteaptă, decât estimează, bineînțeles, mai ales pentru cei cu activitate pe cont propriu. Deci, clienți mai importanți, foarte bine, poate fi și ceva legat de o urgență sau de, știu eu, un comision de succes sau
o atenție, o mulțumire. Din acest punct de vedere, nu sunt motive de îngrijorare pentru ei, pentru nativii leu. Pe de altă parte, evident, facem bani, dar îi și cheltuim. Mercur este în casa a doua a lor. Știu să caute, știu să mă târguiască, se gândesc cumva la viitor, în sensul de un moment în care, cine știe, și ei vor trebui să fie recunoscători celor care i-au ajutat în această perioadă. Și vor ști ei, cine știe, să se îngrijesc de niște cadouri, de o atenție, oricum ceva care, bineînțeles, cimentează relațiile între oameni. Pentru nativii zodiei Fecioară. Fecioara, a doua dintre cele patru zodii duble, despre care spuneam că se pot aștepta la schimbări destul de importante, cam în perioada care urmează, și este o chestiune de, știu eu, 3-4 săptămâni. Și ei, nativii Fecioară, sunt destul de activi, ambițioși, dornici de schimbare, dornici de afirmare. De felul lor, mai modești, mai răbdători, așteaptă să le bată la ușă norocul. În această perioadă, nativii Fecioară sunt destul de activi. Iau inițiativa să se întâlnească cu oameni importanți, cu clienți care pot deveni importanți, cei care lucrează într-un loc de muncă, bineînțeles, sunt mai apropiați de șefi. Mai apropiați în sensul că gândesc ei că s-or fi săturat, să aștepte, să fie văzuți, urmăriți, observați, apreciați, și atunci se adresează direct, țin legătura, strâng legătura cu ei, cu șefi. Acum, cum spuneam mai devreme, fie că este vorba despre șefii de la locul lor actual de muncă, în care, de la care așteaptă mai mult un progres, o creștere, sau foarte bine, poate fi vorba despre alte firme. Aceasta însemnând, evident, știu eu, CV, scrisoare de intenție, sau pur și simplu, da, abordarea acelora, bazându-se pe un număr de telefon, pe o recomandare, pe un pont pe care îl au și ei, nativii Fecioară, de la, cine știe, de la prieteni cunoscuți de ai lor. Chiar și pot exista situații în care spun: eu mi-am făcut bine treaba aici, consider că am crescut, îmi doresc mai mult, pot fi apreciat în altă parte, și atunci direct ei pot căuta, se pot adresa, îndrepta spre o firmă cunoscută, deja existentă pe piață, în care știu ei, despre care știu ei că este la mare preț, la mare căutare, spiritul de inițiativă, gândirea liberă și activitatea responsabilă. Un plus, un ajutor pentru ei, pentru nativii Fecioară, bineînțeles, este și prezența lui Mercur în semnul lor. Chiar dacă se îndreaptă spre momentul în care va începe perioada de retrogradare, este suficient de important, de puternic acest Mercur. Sigur că le dă idei, încearcă mai multe variante, nu se sfiesc să facă acest lucru. Important este că ei caută o cale de ieșire, o cale de ieșire dintr-o situație cu care nu mai sunt mulțumiți, o cale de progres. Pentru nativii zodiei Balanță, perioadă de care probabil că nu se pot plânge de câștiguri, de venituri. Venus, soarele sunt în casa a 11-a, Venus, bineînțeles, este guvernatorul lor. Casa 11-a reprezintă banii șefului, banii firmei. Asta înseamnă că, foarte posibil, da, să vină niște sume suplimentare. Sigur, dacă sunt într-un sistem rigid, în sens cum este mai ales cel de la stat, poate că lucrurile nu sunt atât de evidente. Totuși, nu este exclus să vină și de acolo, că sunt bani de concediu, că sunt bani pentru niște realizări personale, că se ține cont de activitatea lor. Se prea poate totuși să aibă din acest punct de vedere un câștig. Dacă nu este așa, câștigurile pot veni sub altă formă, cine știe cum,
Un noroc. Noroc, evident, însemnând nu că le cad banii din cer, ci că poate suplimentar, în afara locului de muncă, poate că sunt căutați, sunt solicitați, li se oferă șansa să obțină niște bani suplimentar și, bineînțeles, că nu se dau la o parte. Socotesc că este momentul. Pe de altă parte, bineînțeles, se poate ca bani, destul de mulți, în perioada următoare, să se ducă pe concediu, pe deplasări. Poate fi foarte bine vorba despre niște cursuri la care să ia parte, workshop-uri, seminarii, pentru că și ei sunt într-o perioadă de acumulări intelectuale, de interes, de curiozități. Evident, unii socotesc un curs, că o diplomă, că le-ar putea aduce un plus în cariera lor. Cum spuneam, sunt dorniți totuși și de extinderea orizonturilor, a perspectivei lor și profesionale și de cunoaștere interioară. Tocmai de aceea se pot duce niște bani pe deplasări în locuri în care n-au ajuns de multă vreme, dar care de mult timp le țin ocupația, imaginația destul de bogată. Pentru nativii zodiei Scorpion, și pentru ei, da, e o perioadă în care se pot aștepta la schimbări legate fie de locul de muncă, fie de relația cu șeful. Sigur că pe termen ceva mai lung asta poate să însemne și o vorbă, aranjamente legate de renegocierea salariului. Pentru cei cu activitate pe cont propriu, independentă, foarte bine, bun moment, bună perioadă să-și facă cunoscute produsele, serviciile. Sau ei, pur și simplu, să iasă cumva în evidență. Își doresc să facă acest lucru, au tot felul de șanse, de oportunități, se înscriu, dacă este cazul, dacă așa este domeniul lor de activitate, participă la târguri, expoziții, concursuri, festivaluri, sunt văzuți, sunt apreciați, cu siguranță. Capitolul financiar, poate că este cel care îi mână, îi învie să facă aceste lucruri. În casa a opta, în această perioadă, scorpionii l-au pe Marte, guvernatorul lor, și pe Jupiter. Cine știe, poate că este o perioadă cu plăți mai multe, crescute, tot felul de situații care apar pe neașteptate și care implică niște cheltuieli. Că se strică ceva, că trebuie înlocuit, că partenerul de viață, că cineva, că cel cu care fac afaceri, au tot felul de idei, nevoi, dorințe, inițiative pe care ei, scorpionii lui, nu le pot refuza, nu le pot bloca și atunci, bineînțeles, aceste cheltuieli îi pot face pe ei cumva mai dornici să obțină, evident, și bani din altă parte. La mod foarte practic, zilele marți, miercuri sunt destul de delicate din punct de vedere financiar, în sensul că foarte bine pot apărea niște cheltuieli sau pur și simplu sunt zilele în care sunt programate rambursări, plăți pe care trebuie să le facă. Dacă este vorba despre o tranzacție făcută pe moment, așa să spunem dintr-o dată, sigur că bine este să fie atenți la socoteli de vize, la tot ceea ce li se oferă acolo, li se propune acolo. Poate că pe moment sunt încântați că li se oferă o plajă mai mare, un pachet mai mare, pachet evident legat de un serviciu, de un bun, poate fi vorba și despre garanție extinsă sau cine știe ce alte condiții, deci pe moment pot fi încântați de asemenea oferte, dar după ce trec niște zile să spune de ce am avut eu nevoie de acele lucruri, de ce m-am bucurat, de ce m-am încântat, de ce mi s-a oferit atunci. Deci, zilele marți și miercuri, ei, nativii Scorpion, trebuie să fie destul de atenți la ceea ce li se propune. Pentru săgetători, Jupiter, guvernatorul lor, în casa 7, în semnul Geminilor, acolo este și Marte. Activitatea destul de bogată în domeniul relațiilor. Relații cu cine? Cu clienți, relații cu alți oameni, cu parteneri de afaceri. Din acest punct de vedere, cum spuneam, perioadă bogată, nu lipsită de tensiuni, dar pe de altă parte poate fi foarte bine vorba și despre o propunere care la prima vedere li se pare
prea ambițioasă sau ciudată sau diferită față de activitatea lor de până acum, dar foarte bine pe care o vor lua o în seamă și vor putea aprecia că pe termen ceva mai lung este exact schimbarea la care se gândesc, ceea ce aveau ei nevoie. Cum spuneam mai devreme, nu lipsesc tensiunile. Poate că acum sunt tot felul de mici lucruri care se adună în relația cu cineva, cu partenerul de afaceri sau cine știe, cu un client, astfel încât, la un moment dat, nu în această săptămână, poate mai încolo, dar foarte bine în această săptămână, marți, miercuri, pot fi niște mici discuții, niște mici lucruri care pe moment nu produc mare lucru, dar, cum spuneam, vor avea efecte mai încolo, marți și miercuri, zile delicate, deci care în săptămânile următoare pot aduce o ruptură. Până aici n-am mers bine, mai departe consider că e mai bine să fim pe, mai bine să fim pe cont propriu. Partea bună sau compensarea, cum spuneam, poate fi și aceea că apare o altă ofertă, o altă propunere, adică este ceva, sigur se vor gândi ei, vor pune în balanță și vor spune că nu merită să rateze acea oportunitate. Pentru nativii zodiei Capricorn, perioadă delicată din punct de vedere financiar, de ce e delicată, Soarele și Venus sunt în casa 8-a, foarte posibil ca ei, da, să se gândească la bani pe care îi iau de bani, bunuri, resurse pe care le au de recuperat. Pe de altă parte, este o perioadă destul de solicitantă pentru ei și, evident, se pot gândi la faptul că poate că nu sunt apreciați, remunerați, recompensați după măsura implicărilor. Evident că în timp acest lucru poate aduce frustrări, o nemulțumire interioară care... Nemulțumire interioară, da, dar evident legată și de cineva, de o relație, de felul în care, cum spuneam, sunt tratați. Oricum, una peste alta, pentru ei, pentru Capricorn, este o perioadă de eforturi, de solicitare, de consum fizic, foarte posibil să se simtă obosiți, foarte posibil din ambiție, de dorința de a arăta, de a demonstra, de a face, să săriște, să nu fie atenți, să se grăbească, să pățească ceva. Este un mare accident, marți, miercuri, zile mai delicate din acest punct de vedere. Oricum, chiar și aceste lucruri, evident, îi pot face să se gândească, uite, dom'le, ce fac eu, ce risc eu ca să fiu observat, apreciat și uite că nu sunt apreciat. Bineînțeles, poate că pe moment nu iau o decizie, nu fac ceva, nu se manifestă, dar în timp gândesc ei că ar trebui să schimbe ceva. Fie la ei, la cât oferă, la cât se implică, fie la ceilalți, la negocieri, la relația cu ceilalți, bineînțeles. Dar cu siguranță este destul de mare nevoia lor de bani în această perioadă pentru că își doresc multe, dar și pentru că sunt programate niște plăți. Partea bună este că foarte posibil ca tovarășul, partenerul de viață să aibă un plus în acest plus financiar, astfel încât să fie acoperite, da, necesitățile cuplului, ale familiei. Dar evident, ei, Capricornii, rămân cu dorința de a nu rămâne mai prejos. Pentru nativii zodiei Vărsător, perioada în care relațiile sociale, interpersonale, profesionale sunt destul de importante pentru ei. Soarele și Venus sunt în casa a 7-a. Întâlniri, discuții, negocieri, relații bune, strângeri de relații. Și pentru ei este o perioadă de progrese. Marte și Jupiter se află în casa a 5-a. Și atunci, nu au stare, dar nu au stare nu în sensul de nervi, ci în sensul de resurse, de ambiție, de dorințe, de energie, de idei. Mereu vor să-i surprindă pe ceilalți cu, pe de-o parte, sigur, cu felul lor de a fi, cu starea, cu energia,
pe de altă parte cu produse, cu oferte, cu resurse, cu soluții. Astfel încât îi pot, într-adevăr, surprinde plăcut pe ceilalți, la modul foarte practic, se poate realiza o întâlnire care se încheie cu un contract destul de important sau o impresie clară, solidă a celorlalți. Da, sigur, în situații de nevoie, în situații deosebite, știu la cine să apelez, la un specialist, la un om care mi-a lăsat o impresie grozavă. Și pentru ei, pentru nativii vărsători, în această perioadă, oarece noroc, spuneam, contează, bineînțeles, tare mult norocul, în concursuri, în festivaluri, în întreceri, în locuri în care își prezintă, în locuri în care, evident, concurează. Ce înseamnă noroc? Păi foarte bine, dacă este să ne gândim la fotbal, ca să facem o comparație, să existe o diferență de valoare între echipe, vizibilă, cel puțin în acel moment, în acel joc, în acea competiție, dar echipa mai bună să nu obțină gol, să dea pe lângă. Iar cei care nu își pierd speranța, cei care își păstrează sângele rece, da, bineînțeles, după un contraatac sau cine știe, cu mai puține ocazii de gol, se le transforme în gol. Deci, în această perioadă, pentru ei, pentru nativii vărsători, totuși, am putea spune foarte bine noroc, dar să nu uităm, norocul îi ajută pe cei curajoși. Pe de altă parte, atenție, totuși că există și o tendință ca să se bucure mult, mult prea mult de aceste succese, adică evident să și risipească. Dacă dau o petrecere, dacă dau o masă, dacă strâng în jurul unei mese pe cei care i-au fost alături și bineînțeles vrea să-i recompenseze astfel, da, bine, foarte bine, minunat, rămân acolo cu o impresie plăcută din partea altora, strâng relațiile. Dacă pur și simplu risipesc, evident, acest lucru nu mai este bine. Deci, cumva, trebuie ținuți de mânecă, tragi de mânecă, evident, observați mai ales de cine? De partenerul de viață. Și acum, pentru nativii zodiei pești, și pentru ei există o dorință de schimbare, dorință de progres. Fie că vine din adâncul lor, fie că cine știe cum își aduc aminte de o dorință mai veche, sau poate că se trezește în ei dorința de a călca pe urmele părinților, ale bunicilor, a cuiva pe care l-au admirat în copilărie, în tinerețe. Oricum, important este că se poate naște, forma în această perioadă pentru ei dorința de a schimba. Schimba ce? Domeniul de activitate. Pentru unii, foarte bine, poate fi legat și de o schimbare de domiciliu, de zonă geografică, poate chiar de țară. Oricum, sunt dispuși, sunt dornici să facă niște schimbări, pentru că așa socotesc ei. Își doresc succes, vor să fie apreciați și dacă ei consideră că în locul în care sunt nu au perspective, nu au orizonturi, bineînțeles, poate apărea și dorința de schimbare. Schimbare destul de radicală, destul de importantă. La modul foarte practic, în aceste zile, evident, trebuie să acorde atenție cumva sănătății. Nu este vorba neapărat despre îmbolnăvire, doar referește, nu, dar de condițiile care li se oferă în aceste, în locul în care se găsesc, la locul de muncă în care se găsesc, de relațiile cu ceilalți, cu colegii, cu șefii. Foarte bine pot fi și ei înșiși șefi care se gândesc că
nu reușesc să-i strunească pe subalterni, nu au găsit limbajul comun, nu pot să-i motiveze sau că e destul de mare diferență de concepție între ei și ceilalți. Evident că și acest lucru îi poate face să se gândească la o schimbare. Oferte, negocieri, discuții interesante și dacă nu sunt propuneri concrete și dacă sunt vorba aceea, o consultare, un schimb de experiențe contează pentru ei, pentru nativii pești în această perioadă și cumva îi ajută să se gândească la acea alegere destul de importantă pe care vor să o facă. Mai este cumva un aspect, o posibilitate destul de curând sau chiar în această săptămână să intre în posesia unei moșteniri, să vină actul, să se întâmple, să se stabilească, să se cadă de acord în cadrul familiei, ei, nativii pești, să preia acea moștenire. Când spun moștenire, nu mă gândesc la totul, poate să fie o zonă, o resursă, o clădire, un teren și din acest moment, într-adevăr, se pot gândi, se pot concentra asupra lucrului respectiv, să spună știu ce am de făcut de acum înainte, mă voi concentra asupra acestei părți. Am ajuns la sfârșitul întâlnirii noastre de astăzi, bineînțeles, vă mulțumesc pentru atenție, pentru timpul acordat. Vă invit, bineînțeles, ca să fiți la curent cu horoscopul nostru, să vă abonați la canalul de YouTube Playtech Știri, să apăsați clopoțel, să activați notificările și, bineînțeles, chiar vă rog, dacă v-a plăcut, să lăsați acolo niște like-uri, să puneți întrebări, vă voi răspunde. Vă mulțumesc pentru atenție, vă dau întâlnire săptămâna viitoare!